Hei, salut! Aseară stăteam cu prietenul meu Daniel pe Omegle și am găsit un tânăr, nu chiar tânăr, care își căuta marea dragoste pe Omegle. Și am să vă arăt clipul. Sper să nu ne luați la mișto, n-am făcut mișto de el. Nu ne-am bătut joc, tipul e super ok, știi, de glumă. Deci hai să vizionăm împreună. Oh, tataie! Tatucă, ce faci, tatucă? Te-am văzut de multă treabă pe munca de tine. Hai, noapte bună! E noapte bună, tataie! Bă, ești nebun, nu credem ca să dau în viața mea de așa ceva. Tatucă, ce faci, tatucă? Băi, nu... Când scoți pe să dai și mă eu? Am ieșit să râdem și noi un pic. Zi, tatucă! Bă, de ce zici că nu dai viața ta? La ce te referi? Tatucă, scoate placa că nu te înțeleg. N-am placă, mă, n-asta! Tatucă, nu fuma, tatucă, ca să mori. Mă gata și noi un ochelari pe Băi, 67 și mai trăiesc 40. Oh. Mamă, dar de unde luat ochelarii de la Milano? Bă, filmează, bă, ca să te-ai filmat pe filmează. Nu mai am intrat să caut, vreau să mă însor. Ți-o dau pe mămuca mea. Câți ani are? 75. Și 2, cadou. E bătrână, bă. A, dar tu ești tânăr, mâncați aș curul. Păi, bă, omule, mă mișc. Ia, Miște, dansezi din buric? Ia uite, mă filmează-mă prostule. Ești nebun. Ești nebun. Așa, stai să dau clarii, bă. Ia să-l bă. Mă conduc câte 2500, 3000, 4000 de kilometri conduc. Fugi 400 de kilometri, Eu știi? sper. E somn. Ce ai? Tătucă, ce faci? Tătucă, poți să dai un număr și tu ești în stare să dai un număr. Te ține matalonul? Ești încă putere. De unde sunteți, băieți? Suceava. Suntem moldoveni, suntem mândri. Moldoveni. Petroșani. Moldoveni. E, Petroșan nu e așa departe. Unde e Petroșani? Da. Știu. Suntem moldoveni. E departe, eu fac... Dar nu-i departe, dar trebuie să Nu credem că dau de toată persoana asta pe mine. Am vorbit cu cineva mai înainte. Cața-i sărba mea să o bacă la poară. Nu, mă pregăteam să închid. Dar atunci la voi. Hei! Din cauza... Parcă știu să intră pe Vreau să mine. respect pe toată lumea. Am închis. De-aia vorbesc cu voi. Nu vorbesc din alt motiv. N-am niciun motiv. Ei nu ne cunoaștem. Vorbesc, Pula mea. așa, eu nu vreau să vă jignesc. Ce Am să căutat pe cineva să mă însor. Am găsit, mi-a dat un număr de telefon. scrie acolo, caut femei, sunt tânăr și în puteri. Ei, i-am spus să miște ca tine. Auzi, da, ai Facebook. Da, mă, Facebook ai? Dacă mișcă ca mine și face ce fac eu, mă iau. Dacă are 40 Bagă-ți. și nu face ce fac eu, nu iau. Auzi, da, Facebook ai? Am, dar nu-l dau. A, pe așa ești rău. Du-te acasă. Dar tu, că de ce ești așa de rău cu noi, tătucă? Secrete, eu mai scriu de la ăștia de la televiziune, mai scriu la... Mă rog, nu vreau să mă complic rău asta. Băi, tătucă. A, În tot caz, eu vă spun noapte bună. noapte bună. Hai, Doamne ajută! spor la găsă femeie. Noapte bună. Frumos să trăiți! Hai, salut! În continuare vă mai arăt un videoclip cu o fată de 12-13 ani. Aici vă las pe voi să comentați. Eu nu știu ce să zic.
Așadar, cam atât. De acum ne vedem mai diseară cu videoclipul cu păreri. Hai, ciao!